Salut, eu sunt Adi. Acum îl așteptăm pe prietenul meu. Scuzați adică nu pe prietenul meu, pe Cristi Ruperea. Intrați și el pe canal să vă abonați. Bun, tocmai a ieșit din meci, o să ne accepte și o să dăm câteva meciuri. Sper să vă placă, este primul episod, canalul a fost făcut în seara asta. La Adi merită, facem o dată niște clipuri mișto cu Brawl Stars. Ne-a dat un cont, băieți, ne-a dat două conturi, unul ăsta de destul de profesional, am dat două conturi Piano Bossu și am mai dat încă unul, le-am luat de la un prieten meu, mi le-a dat și el mi-a mai dat încă un cont, dar o să-i spun doar cu contul ăsta deocamdată. Dați un subscribe, un like, apăsați clopoțelul ăla și hai să începem. Sper să vă placă. Și haideți să începem. Vezi, nu știu cum o să pun azi clipul, probabil că joi sau în seara asta, miercuri seara, eu mâine, adică joi, cum ar... S-o băga vreo 3 echipe pe noi. Lasă-i primul meci. Da, nu e așa rău. Hai să vedem ce brawler mai avem. Hai să jucăm. Am și skin-ul. N-am jucat niciodată, Jimmy. Am și skin-ul pe Sprout, așa că haide să începem. Aproape am luat un Big Box la Brawl Pass. Foarte frumos. Am 1233 de bănuți. Am un 10, nu-mi place, că l-am și eu pe contul mare. O să-mi iau punctele pe map. Ne pare rău, dar dacă se închide filmarea dintr-o dată din cauza că nu mi-am baterie. Păi, îmi pare rău, dar să opresc filmarea aici. Băieți, fii atent, băieți, o să ne vedem noi data viitoare. O să lăsăm să se încarce telefonul să mai filmăm o dată. Eu am fost Cristi Ruperea, el a fost Adina, să ne vedem data viitoare. Pa!